pentru columbofilie, inițiatorii acestui proiect, să nu uităm, Albu Marius Mihai și Oprișe Ionuț, căruia ar trebui să îi mulțumim pentru implicarea atât ca și în rândul conducerii, cât și proiectul care l-a inițiat alături de Albu Marius Mihai. Mulțumim încă o dată. Deși a fost un an controversat, am avut puterea și tăria de caracter să traversăm peste totul. Cu bune, cu rele, am reușit, chiar dacă am avut un an destul de greu, un an competițional destul de greu, am reușit să trecem peste totul, atât și din punct de vedere organizatoric. După cum știți, pasiunea pentru porumbei nu ne poate fura nimeni. Poate accesorii sau alte bunuri, dar pasiunea pentru porumbei nu ne poate lua nimeni. În această seară aș vrea să vă prezint. Avem, în primul rând, din primul an competițional, am participat la expoziția de la Corabia, cu un număr de 22 de păsări expuse de către clubul nostru, Clubul Infinit, și la nivel național prezentăm 8 păsări care ne reprezintă. Eu cred că e un prim pas foarte bun pentru performanță. Alături de dumneavoastră, implicându-vă, atât conducerea cât și membrii, putem să ajungem la un numitor comun, să facem treabă împreună. Acestea fiind zise, dați-mi voie să prezint porumbei campioni din acest sezon, sezonul maturi, cât și sezonul pui 2015. Și aici aș începe cu categoria viteză, matur plus iarlingi. Locul 1, Bogdan Nicușor. Locul 2, matur plus iarlingi, Bogdan Nicușor. Locul 3, Fighter Vasile. Felicitări pentru rezultate. Categoria viteză știm destul de bine că nu e ușor de făcut.